Surpriză! Taci! Bărbatul s-a așezat peste ea și a început să-i scotocească prin geantă. Fata a țipat, dar a primit imediat o lovitură puternică peste față. Irina l-a cunoscut pe Petru cu totul întâmplător. Avea deja aproape 40 de ani și lucra ca profesoară la facultate. Era singură, la fel ca prietena ei. Irinuța, o vizita Galina. Unde mergem azi? Nu știu, își ridica prietena din umeri. Hai iar la cafeneaua aia. Ai văzut câți băieți tineri se adună acolo? Spunea Galina. Ce băieți tineri? Uită-te la tine, zâmbea Irina ca răspuns. Ce-i cu mine? Arăt bine și tu la fel. Se privea Galina în oglindă. Bine, hai, acceptă Irina făcând un gest cu mâna. În acea seară au mers la cafenea, dar în sală nu era aproape nimeni. Chelnerul a venit, le-a oferit băuturi, iar fetele n-au refuzat. Erau într-o dispoziție jucăușă. De ce nu vine nimeni? Se uita Galina în jur. Probabil e prea devreme, presupunea Irina. Da, sigur. Galina tăcea. După câteva ore, sala a început să se umple. Veneau în principal tineri. Cânta muzica, iar Irinei și Galinei le venea deja să danseze, dar lumina era puternică și nimeni nu ieșise încă pe ringul de dans. La un moment dat a început să cânte Macarena. Hai, a tras Irina de mâna prietenei sale. Ce faci? A întrebat Galina cu ochii mari și s-a învârtit cu degetul la tâmplă. Bine, cum vrei. Irina s-a ridicat și a început să danseze mișcările bine cunoscute chiar lângă masa lor. Ce mai faci? Râdea Galina. Ce-i cu asta? Am o dispoziție bună. Vreau doar să mă distrez. De ce să nu dansez? Irina s-a așezat la loc. Dragi invitați, au auzit vocea prezentatorului. Vă invităm să participați la concursuri. Oh, e chiar distractiv aici. Galina se uita la scenă. Da, dădu Irina din cap. Și ea mai organiza uneori evenimente. Așadar, am nevoie de 3 femei și 3 bărbați, a spus tânărul cu microfonul. Dar nimeni nu a răspuns la apelul său. Bine, atunci voi alege eu, a mers el prin sală. La un moment dat, Irina a simțit mâna prezentatorului pe umăr. Eu? S-a mirat ea. Da, ieșiți. A continuat el să meargă mai departe. Și iată că Irina stătea deja în centrul sălii, iar prezentatorul i-a adus un tânăr. Sincer, nici nu-l observase la început. După ce au fost aleși toți participanții, s-au prezentat publicului. Și, ca de obicei, la astfel de evenimente nu puteau lipsi concursurile cu banane. Bărbatul ținea banana în gură, iar fata trebuia să o curețe și să o mănânce fără mâini. A fost foarte amuzant, dar Irina nu a reușit. A câștigat altcineva. Nu s-a descurajat și s-a întors la locul ei. Ei bine, am participat și eu la concursuri, a râs Galina. Aha, a dat Irina din cap, ștergându-și gura cu un șervețel. Știi, am primit un telefon. Trebuie să merg urgent acasă. S-a ridicat Galina de la masă. Ce faci? Abia începe distracția. S-a întristat Irina. Nu pot, m-a sunat fiul meu, sunt niște probleme, a clătinat Galina din cap. Femeia, în ciuda vârstei sale încă tinere, avea deja un fiu destul de mare. Alexei avea 18 ani, termina școala și trebuia să se înscrie la facultate. Mama a încercat să-l scutească de armată, dar nu a reușit. Tatăl lui Aleșa plecase când băiatul era încă în burta mamei sale. Galina nu a fost prea supărată din cauza asta și iată că acum are niște probleme, iar prietena ei trebuie să plece. Bine, s-a ridicat și Irina de la masă. Hai să mergem. Poți să rămâi, s-a uitat Galina la ea. Cum îți imaginezi că o să stau singură la masă? Irina se uita nedumerită la prietena ei. În acel moment a venit chelnerul. Asta e pentru dumneavoastră. A pus o sticlă de vin pe masă și s-a uitat la Irina. Ce? De la cine? N-au înțeles ele. De la acel bărbat, a arătat tânărul spre cel care participase cu Irina la concurs. Ea a făcut cu mâna și a dat din cap, mulțumindu-i astfel. Wow! A șuierat Galina. Cum l-ai cucerit cu banana aia? Haide, hai să mergem. Irina nu voia să vorbească despre asta încă, deși în suflet se simțea foarte bine. Irina,
Pot să stau de vorbă cu tine?" S-a apropiat de ea chiar persoana care dăruise vinul. Da, a dat ea din cap și s-a uitat la prietena ei. Tocmai mă pregăteam să plec, iar ea nu voia să rămână singură. Deci, iată companie. A fluturat Galina din mână și a fugit spre ieșire. Irina s-a uitat doar după ea. Ne așezăm? Tânărul se uita la Irina. Da, a zâmbit ea. Pe mine mă cheamă Petru, dacă nu ai reținut asta de la concurs. A luat el vinul și a început să-l toarne în pahare. Irina, a dat ea din cap. Da, țin minte, a zâmbit el ridicând paharul. Pentru cunoștință. Au gustat vinul, apoi au început să vorbească. Te-am văzut încă de la începutul serii când dansai Macarena și m-am gândit ce-ar fi să te cunosc. Vezi cum ne-a adus împreună întâmplarea? Spunea Petru. Da, nu știa ce să spună. De obicei, atât de vorbăreață, acum stătea pur și simplu și tăcea. Te simți inconfortabil în compania mea? A întrebat el. Nu. De ce ai crede asta? S-a uitat ea la el. Pur și simplu, pare absentă, a zâmbit Petru. Totul e bine, a zâmbit ea și a ridicat din nou paharul. Nu vrei să plecăm de aici? A întrebat-o Petru pe Irina. Unde? S-a uitat ea în centrul sălii, unde toată lumea dansa. Nu știu, să ne plimbăm, a propus Petru. Bine, a dat Irina din cap. De fapt, nu prea voia să plece. Afară era frig, iar aici era atât de cald și distractiv. Așa cum presupusese, nu au trecut nici măcar o jumătate de oră și au început să înghețe. Pe gene a apărut promoroacă. E frig, s-a înfiorat Petru. Da, a dat ea din cap. Hainele nu erau tocmai potrivite pentru plimbare. Hai la mine, locuiesc aici aproape, a propus tânărul. Ce vrei să spui? S-a uitat Irina la el. S-a gândit că e o strategie vicleană să o scoată afară ca să o atragă apoi la el. Ce-i cu tine? Ești atât de mare și încă te mai temi de ceva? A râs el. Irina s-a gândit că nu se va întâmpla nimic dacă va merge la Petru și va bea o ceașcă de ceai. Au intrat în scară, au urcat în apartament. Când se descălțau în hol, s-a întâmplat cumva să se aplece, iar apoi s-au ridicat împreună. Fețele lor erau atât de aproape, încât Petru nu a rezistat și s-a apropiat de buzele Irinei. Sărutul a fost lung. Săruți bine, i-a spus Irina după aceea. Și tu, a zâmbit el. Au mers în bucătărie, iar după tot ce se întâmplase, stângăcia dispăruse undeva. În bucătărie, Petru a turnat ceai, dar nu simțeau nevoia să-l bea. Irinei îi plăcea foarte mult să se sărute. Ar fi putut să-și sărute iubitul zi și noapte. Și acum, când Petru a tras-o spre el, a așezat-o pe genunchi și a început să o sărute, ea nu s-a opus deloc. Mergem în dormitor? A propus el. Nu, e bine și aici. Irina nu voia să grăbească lucrurile. Bine, cum spui tu. Și s-au contopit din nou într-un sărut. Trebuie să merg acasă, a spus Irina. Te conduc. Nu s-a opus Petru. Mulțumesc. Și din nou un sărut. Au ieșit pe stradă, Petru a condus-o până acasă. Au făcut schimb de numere de telefon. Trebuia să o sune a doua zi. Irina a intrat repede în apartamentul ei, inima îi bătea nebunește. Galina, nu dormi? Nu s-a putut abține să nu-și sune prietena. Nu, ce s-a întâmplat? A spus ea iritată. Cred că m-am îndrăgostit, a spus Irina. Ce-i cu tine? Nu te bucuri pentru mine? Nu înțelegea Irina. Nu știu, trebuie să-l analizez pe Petru ăsta. Galina era neînduplecată. Nici măcar nu mai știi cum îl cheamă? S-a mirat Irina. Ce-i cu asta? N-a înțeles prietena ei. Nu, totul e bine. Irina a închis telefonul. Acum nu-i păsa ce spune prietena ei. Simțea fluturi în stomac. A doua zi a sunat Petru și a propus să se întâlnească la o cafenea. Irina a acceptat. Întârzi, s-a ridicat Petru în întâmpinarea ei. Puțin, s-a rușinat ea. Bine, hai să mergem. A condus-o la masă. Stăteau și vorbeau. Astăzi erau amândoi interesați de viața celuilalt. Cu ce te ocupi? O întreba Petru pe Irina. Preda o statistică la facultate, răspundea ea simplu. Wow! Iar eu lucrez în domeniul serviciilor. Ofer internet oamenilor,
a zâmbit el. Și asta e o muncă bună. Irina a sorbit din băutura fierbinte. Soț? Copii? A pus în sfârșit Petru întrebarea care îl interesa cel mai mult. Nu, nici una, nici alta, a clătinat ea din cap. De ce? S-a bucurat Petru. Nu știu, nu s-a întâmplat, a ridicat ea din umeri. Poate că m-ai așteptat pe mine toți acești ani? A râs bărbatul. S-ar putea, a zâmbit și Irina. Întreaga seară a trecut într-o dispoziție bună, dar trebuia să se pregătească de plecare pentru că localul se închidea. Mergem la mine? S-a uitat Petru la ea și a luat-o de mână. Bine, a dat ea din cap. În acea seară au intrat în apartament și au început imediat să se sărute. Apoi Petru a luat-o pe fată în brațe și a dus-o în dormitor. Irina nu s-a opus. Se bucura de modul în care bărbatul îi dezbrăca hainele cu delicatețe, mângâindu-i în același timp corpul. Cât de mult nu mai simțise asta! Era pur și simplu magic. Plăcerea o copleșea. Irina se dizolvase complet în acest bărbat. Am adormit. A sărit Irina dimineața și a început să se agite prin camera necunoscută. Ce-i cu tine? A intrat Petru cu o cană în mână. Întârzi! A început să se îmbrace repede. Lucrezi și duminica? A ridicat el sprâncenele surprins. Cum? Astăzi e duminică? S-a uitat ea la el. Dimineața era, a chicotit el, s-a apropiat și a sărutat-o pe umăr. Ce bine! S-a lăsat ea pe spate pe pat. Și ți-am adus cafea, a arătat el cu ochii spre cană. Mulțumesc! A luat ea băutura cu miros plăcut. Propun să petrecem toată ziua în pat, avem televizor, iar mâncare și vin putem comanda, a spus Petru. Sunt de acord, a râs Irina. Se simțea atât de bine și de confortabil cu acest om. Se cunoșteau doar de 2 zile, dar parcă se cunoșteau de o viață. Irina nu voia ca această zi să se termine. Stătea lângă Petru și îl mângâia pe piept, gândindu-se că așa va fi mereu. Dar așa ceva există? S-a uitat ea la el. Despre ce vorbești? S-a ridicat Petru pe cot. Ei bine, ne-am întâlnit abia ieri, iar astăzi suntem deja împreună și mi se pare că te cunosc de mulți ani, spunea ea. Nu știu, probabil există, pentru că așa s-a întâmplat cu noi, zâmbea Petru. Te simți bine cu mine? A întrebat Irina. Despre ce vorbești? Desigur, a sărutat-o el. Într-adevăr, au stat toată ziua în pat. La un moment dat, Petru a comandat mâncare la telefon. Au vizionat filme vechi, apoi filme noi. Irina a văzut că are desene animate. A rugat să le vizioneze. Îi plăceau foarte mult. Noaptea a fost și ea fabuloasă, dar dimineața trebuia să meargă la muncă. Prin urmare, Irina s-a trezit mai devreme pentru a avea timp să facă totul. A chemat un taxi și a mers acasă. Acasă, înainte de a merge la muncă, a sunat-o pe prietena ei. În sfârșit, a auzit ea la telefon. Despre ce vorbești? N-a înțeles Irina. Tot weekendul a trecut și nici măcar nu ai sunat odată, o certa Galina. O, Galina, am petrecut aceste zile cu Petru. Totul a fost ca într-un basm, i-a spus ea prietenei. O, ce basme! Pe Aleșa îl iau în armată, i-a spus prietena ei. Ei bine, și lasă-l să meargă. Va servi doar 1 an și se va întoarce. Nu îi se va întâmpla nimic, i-a spus Irina. Aha, ție ușor să vorbești. Nu ai copii, dar eu am albit, cred, toată. Aproape că plângea Galina. Vrei să vin azi la tine după ore? O întreba Irina. Nici măcar nu știu, răspundea Galina. Bine, atunci Petru mă va întâmpina și vom veni împreună cu el ca să vă cunoașteți și voi, a decis Irina pentru toți. A mers la facultate. Astăzi avea 3 ore. Ziua a trecut foarte repede. Când a ieșit pe verandă, a văzut imediat că Petru stă acolo. Salut! I-a făcut ea cu mâna. Salut! A alergat el și a sărutat-o. Aștepți de mult? L-a întrebat ea. Nu, am venit acum 5 minute, a spus el. Știi, prietena mea are mici probleme. I-am promis că vom trece pe la ea. S-a uitat Irina la bărbat. Desigur, ce probleme? Hai să mergem. Au chemat un taxi și au mers la Galina. Când au sunat la ușă, nu le-a deschis nimeni mult timp. Dar după un timp, Irina a auzit pași
și sunetul încuietorii care se deschidea. "O, ați venit!" Galina stătea în halat, se vedea că nu e în apele ei. "Ai băut?" a întrebat-o Irina. "Ce să fac? Mi-au luat singurul fiu," a plâns Galina. "O, vă faceți griji din cauza unor fleacuri?" a intervenit Petru. "Un an va trece foarte repede, nici măcar nu veți observa." Voiau să intre, dar Galina nu voia să-i lase. "Ce-i cu tine? Ne vei ține pe prag?" a întrebat-o Irina. "Nu aș vrea să vină nimeni la mine azi," a recunoscut Galina sincer. "Bine, când vei avea nevoie de mine, sună," a spus Irina. Ea și Petru au coborât scările. "Acum unde mergem?" s-a uitat bărbatul la ea. "Nici măcar nu știu. Decide tu," se uita ea în jur. "Mergem la film?" i-a propus el. "Mergem, n-am mai fost acolo de 100 de ani," a fost de acord ea și a râs. Irina l-a luat pe Petru de braț, au chemat un taxi și au mers la cel mai apropiat cinematograf. "Ce gen preferi?" a întrebat Petru pe Irina. "Orice, numai nu horror," a răspuns ea. "O, nici eu nu-mi plac hororurile. Parcă e o poveste inventată. Dar totuși îți îngheață sufletul," s-a înfiorat Petru. S-a uitat pe afiș, au ales un film de familie și au mers să-l vizioneze. După asta au mers din nou acasă la Petru, iar acolo, ca de obicei, s-au băgat în patul lor preferat și n-au mai ieșit din el până dimineața. "Ascultă, nu te muți deja la mine?" s-a uitat Petru la Irina. "Ce-i cu tine? Ne cunoaștem doar de 3 zile," a râs ea. "Și ce dacă?" a ridicat Petru din numeri. "Bine, mă voi gândi," a fost de acord Irina. A doua zi a luat câteva ținute, produse cosmetice pentru casă și un uscător de păr. A dus toate astea la Petru. "Ce-i cu asta?" s-a mirat el. "Asta e necesar ca să nu merg acasă dimineața de vreme înainte de facultate," a început să se justifice ea. "Am înțeles. Ai decis să-ți muți lucrurile încetul cu încetul," a tachinat-o el. "Vom vedea," s-a uitat Irina la el. Au continuat să se întâlnească și, într-adevăr, cu timpul, Irina a mutat mai întâi un lucru, apoi al doilea, al treilea și așa aproape toată garderoba ei, produsele cosmetice și produsele de igienă s-au mutat în casa lui Petru. Irina era fericită. O suna pe Galina, vorbeau, ea nu se lăuda, ci pur și simplu povestea despre viața ei. Prietena ei însă se enerva mereu pe ea. Odată cu venirea verii, când nu mai era mult de lucru la facultate, Irina a decis să-și ia concediu. A venit acasă și a anunțat asta lui Petru. "Îți imaginezi? Anul acesta au semnat fără să se gândească," zâmbea ea. "Da, iar eu nu știu dacă îmi vor da concediu vara sau nu," spunea Petru cu îndoială. "Măcar 2 săptămâni," îl implora ea. "Ei bine, 2 săptămâni probabil îmi vor da," dădea el din cap. Deja a doua zi, Petru i-a spus Irinei că i-au dat doar 1 săptămână de concediu. "E bine și așa. Hai să mergem undeva amândoi," s-a aruncat ea în brațele lui. Au mers în țări calde, unde s-au bucurat de soare și unul de celălalt, timp de 1 săptămână întreagă. "Petre, te iubesc atât de mult," se îmbărbăta Irina cu el. "Și eu te iubesc foarte mult," o îmbrățișa el. "Mi se pare că o asemenea fericire pur și simplu nu poate exista," se uita fata la el. "De ce nu poate? Doar o avem," îi spunea el. S-au întors acasă odihniți și bronzați. Petru a continuat să lucreze, iar Irina mai avea weekenduri înainte. "Galina, salut!" a sunat-o pe prietena ei. "Ei bine, salut! Povestește!" a răspuns ea. "Vino aseara la noi, ți-am adus cadouri," spunea Irina. "Bine," a spus Galina și a închis telefonul. Se gândea de mult să-i viziteze pe Petru și Irina, dar nu se întâmpla niciodată. Seara a venit la ei. A adus cu ea un tort și vin. Stăteau în bucătărie, îndrăgostiții îi povesteau cum s-au odihnit și despre treburile în general. "Arătați atât de dulceag încât mi se face greață," a spus Galina după un alt sărut al lor. "Ce spui, gălușco? Când vei întâlni un astfel de om, vei simți ce înseamnă dragostea adevărată?" se uita Irina ofensată. "Unde să mai găsesc eu?"
a făcut femeia cu mâna. Mă uit la voi și parcă aveți 18 ani, zâmbea Petru. A turnat mai mult vin în pahare. Seara a trecut bine. Toată lumea era fericită. Petru s-a oferit să o conducă pe Galina acasă. Au plecat, iar Irina a început să strângă vasele. Ce, îți scrie fiul tău?" o întreba Petru pe Galina pe drum. Da, ai avut dreptate. Nu se întâmplă nimic rău. Lui Aleșa chiar îi place acolo. S-a uitat Galina la bărbat. Au ajuns la casa ei. Intri? A întrebat Galina. Nici măcar nu știu. E cam ciudat. A ridicat Petru din umeri. Ce-i ciudat? Se uita ea la el. Ei bine, intru, mai bem puțin vin. A făcut el cu mâna. Acum o să te servesc eu. S-a uitat femeia chiorâș. Au intrat în apartamentul ei. Galina a pus repede ceva pe masă, a scos o sticlă din frigider. Ce e asta? S-a mirat Petru. Tinctură, o fac eu, a spus ea. Atunci trebuie neapărat să gust, și-a frecat Petru mâinile. S-au ciocnit, au băut, iar apoi din nou. Galina s-a așezat mai aproape de bărbat. Și ce-ai găsit la Irina asta? Piele și os? I-a spus ea. Apoi s-a aplecat și l-a sărutat. Fie alcoolul și-a făcut efectul, fie Petru însuși a vrut asta, dar el a răspuns la sărutul Galinei. Deja după câteva minute, cuplul s-a mutat pe canapea. Da, Irina a avut dreptate când te lăuda. Stătea Galina dezbrăcată după tot. Petru a adormit. S-a trezit abia dimineața. S-a întors spre Galina. Și ce-am făcut? A întrebat el. Nimic special. A zâmbit Galina, l-a îmbrățișat. Sper că va rămâne un secret? A întrebat-o pe Galina. Speră, a râs ea și s-a lipit din nou de el. Ce fierbinte ești! Nu se mai putea desprinde Petru de ea. Cu Irina era mereu cel care conducea, iar ea era mereu pasivă. Cu această femeie era totul invers. Făcea asemenea lucruri în pat, încât Petru voia să rămână aici pentru totdeauna. Poate rămâi? A întrebat Galina. Nu, trebuie să merg la Irina. Probabil se îngrijorează, a clătinat Petru din cap. Vii seara? A mai pus stăpâna apartamentului o întrebare. Da, nu se îndoia de asta. Unde ai fost? Stătea Irina uluită în hol. Nu dormise toată noaptea. La Galina! N-a început să se justifice și să mintă bărbatul. Ce? N-a înțeles ea. Da, iartă-mă. Și-a plecat el capul. Petre, spune-mi că ce cred eu nu e adevărat. Nu putea asimila această informație. E adevărat. Stătea el vinovat. Ticălos, a spus ea doar. Irina și-a strâns lucrurile, a chemat un taxi și a mers acasă. O durea atât de tare, nu atât din cauză că o înșelase Petru, ci și din cauză că făcuse asta cu cea mai bună prietenă a ei. Și aia e bună și ea. Ochii îi erau încețoșați de lacrimi. A intrat repede în apartamentul ei și a format imediat numărul prietenei ei. Salut! A auzit Irina la telefon. Cum ai putut? A spus Irina doar. Ce, doar tu poți fi fericită? Îți vei găsi pe altcineva, a spus prietena ei cu nerușinare. Galina, am fost prietene atâția ani. Nu m-aș fi așteptat niciodată să-mi înfigi un cuțit în spate, plângea prietena ei. Nimic, vei suporta, a spus aia. Irina a închis apelul. Nu mai avea despre ce să vorbească cu această persoană. Seara a sunat Petru, dar Irina n-a răspuns. A decis fără echivoc că nu va comunica cu trădătorii. A început anul școlar. Trebuia să facă multe lucruri. Irina s-a dedicat complet muncii. Voia să facă tot ce trebuie ca să nu-i mai rămână nici măcar gânduri despre Petru. Nu crezi că muncești prea mult? Îi spunea o colegă. Nu, totul e bine. Irina stătea și verifica conspectele elevilor. Nu mergi acasă? S-a interesat din nou aia. Nu, mai stau, a clătinat Irina din cap. A ieșit din instituția de învățământ când era deja târziu. Voia pur și simplu să meargă pe jos. Au trecut deja aproape 6 luni de la despărțirea de Petru. Irina nu se gândea la el, dar totuși își mai amintea uneori cum se plimbau ei doi așa. Irina mergea prin zăpadă rece, era foarte frig. Când a intrat în parc, unde nu mai era nimeni, i s-a făcut brusc frică. Deodată,
cineva îmbrăcat în negru s-a năpustit asupra ei de după un copac, i-a smuls geanta, iar pe fată a trântit-o la pământ. Ajutor! A țipat Irina, dar înțelegea că nu va auzi nimeni. Taci! Bărbatul s-a așezat peste ea și a început să-i caute prin geantă. Irina a țipat, dar a primit imediat o lovitură puternică peste față. Când a terminat cu geanta, bărbatul s-a ridicat, a ridicat-o pe Irina de parcă n-ar fi cântărit nimic și a târât-o în desișurile din apropiere. Înțelegea că nu se va întâmpla nimic bun acum. A început să se zbată și să țipe. Primea lovituri, dar nu mai acorda nicio atenție. Ajutor! A țipat ea din nou și a primit un asemenea șut încât i-au sărit scântei din ochi. Ah, ticăloasă! A auzit Irina. Apoi a căzut la pământ. A auzit că cineva se lupta cu banditul. Se foiau lângă ea pe pământ, se auzeau înjurături. Apoi bărbatul în negru s-a smuls și a fugit. Sunteți bine? A auzit Irina o voce bărbătească. Nu știu, a spus ea cu greu. A venit ambulanța. Au luat-o, iar băiatul s-a oferit să meargă cu ea. Medicul, după examinare, a spus că are o mică comoție. A propus să rămână în clinică până dimineața, dar Irina a refuzat. O duc eu, i-a spus băiatul doctorului. A întrebat-o unde locuiește. Au mers acolo. Mulțumesc. S-a uitat Irina la el când stăteau deja în holul ei. Nici să nu te gândești, nu te las singură în starea asta, a spus tânărul. Irinei nu-i păsa în acel moment. Voia să bea un ceai fierbinte și să se culce. Tot corpul o durea. Băiatul a mers în bucătărie, a făcut ceai, i l-a adus fetei, ea a băut și a leșinat imediat. Nimic, mai stau, a spus băiatul cu voce tare. S-a așezat pe fotoliu, dar nici n-a observat când a adormit. Dimineața, Irina s-a trezit, dar durerea nu dispăruse nicăieri. A sunat la facultate. A spus că intră în concediu medical. Cine ești? S-a speriat ea când l-a văzut pe băiat pe fotoliu. Ce-i cu tine? Nu mai ții minte? Eu te-am adus acasă ieri, zâmbea el. Irina se uita la el, i se părea că l-a mai văzut undeva. Probabil era unul dintre studenții ei. Da, mi-am amintit, mulțumesc încă o dată. A mers ea în bucătărie, tânărul a urmat-o. Mai bine du-te, culcă-te, fac eu totul, a spus el, luând cana din mâna ei. Mulțumesc, a zâmbit ea. I-a făcut ceai, chiar și un mic dejun i-a pregătit din 3 ouă. Cum te simți? S-a apropiat el de ea. Te-am mai văzut undeva, a spus ea în sfârșit. Ce spui? Sunt eu, Alexei, a râs el. O, e adevărat, nu te-am recunoscut, a zâmbit Irina pentru prima dată. În fața ei stătea fiul Galinei. Era un băiat slab și scund, iar acum era un frumos tânăr înalt și musculos. Da, mulți nu mă recunosc după armată, a recunoscut el. Cum e mama ta? Nu voia să mai întrebe nimic.